Te iubesc din tot sufletul meu, pentru că înțeleg ce înseamnă esența vieții și această energie pe care fiecare om de jur împrejurul nostru o are. Unii poate că sunt un pic insistitori, în sensul de a insista, de a câștiga ceva repede. Alții poate că sunt răbdători. Eu vreau să aduc la cunoștință o singură esență. Eu nu am fost în viața ta pentru că tu m-ai ales pe mine. În momentul în care eu de fapt am fost în viața ta, de fapt Dumnezeu m-a ales pe mine ca eu să te ajut pe tine. Înțelegi ce încerc să-ți explic? Nu te uita la mine. Lasă-mă în pace. Am atât de multe lucruri frumoase în viața mea, încât dacă aș mai trăi 300 de ani, n-aș putea să le cheltuiesc pe toate. Ție-ți vine să crezi? Esența lui Dumnezeu este alfa și omega. Deci n-ai cum să poți să cheltuiești această energie. Înțelege ce de fapt am încercat să-ți explic. Poate că acum mă judeci. Mă condamn. Ești tu acel judecător care să mă scoți pe mine la tablă și eu să scriu ce dictezi tu. Sunt sigur că acum tu exact acest fenomen îl faci. Tu vrei ca eu să fiu scos imediat la careu, precum pe timpul lui Ceaușescu, și să fiu executat de toți ceilalți colegi. Și de fapt ce n-ai înțeles? N-ai înțeles un singur lucru. Eu de fapt am fost schimbarea în viața ta. Pentru că altfel te-ai fi băgat și mai jos, și mai jos, și mai jos. Poate că n-ai înțeles ce încerc să explic acum, dar poate că vei înțelege mai târziu. Prietene, vreau să-ți explic doar o singură esență. Eu nu ți-am cerut nimic. Niciodată. Niciodată. Gândește-te doar la o singură esență. Ți-am cerut eu vreodată ceva? Nu ți-am cerut pentru că eu de fapt am totul. Și construiesc în viața celorlalți oameni, cât un pic, datorită lui Dumnezeu, pași tălpile, pentru că El de fapt este în viața mea. Mă judeci pe mine? Pentru ce? Că nu ți-am făcut niciun rău. Te judeci singur, iar această judecată îți va aduce la cunoștință o plată. Tu, de fapt, normal, ar trebui să plătești această judecată. Nu eu, pentru că eu, de fapt, nu ți-am cerut nimic. Înțelegi ce încerc să-ți explic? Vei fi atât de hienă, vei fi atât de rea, vei fi atât de rău, încât vei condamna un comportament din viața mea. Sunt sigur că vei face lucrul acesta. Dar ia uite-te în spatele tău. În spatele tău, câte lucruri rele sunt. Te iei de mine? Vezi treaba ta, prietene, pentru că nu m-ai cunoscut și nici nu mă cunoști și nici n-ai să mă cunoști niciodată. Doar că eu sunt, cum să-ți explic eu acum, precum un vânt. Precum un vânt care vine frumos așa, o adiere, da? Și te lovește un pic așa pe freză, da? Și
îi spui acelui vânt, mulțumesc sau oprește-te. Eu sunt vântul acela care îți adie. Freza. Prietenă sau prietene, să nu te joci niciodată cu necunoscutul, pentru că tu nu îl cunoști, tu doar îl judeci. E ușor de a judeca repede și de a comporta. Dacă îmi vine un cutremur în viața ta și te cutremură complet, iar cei de jur împrejurul tău nu simt acest cutremur normal, ar trebui să te gândești: de ce am fost cutremurat doar eu? Asta am încercat să-ți explic. Fiți binecuvântați din toate punctele de vedere, pentru că eu nu v-am legat, v-am dezlegat pe toți și sunteți liberi să faceți ce doriți voi. Mulțumesc frumos, dar nu mai judeca, pentru că mâine săgeata pe care tu mi-o trimis mie va veni împotriva ta. Pa!